Hai, salut și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi avem în service un A50, cred că A505. Telefonul a fost resetat și avem aici, imediat vă și arăt. Ne cere contul de Google cel vechi, spune că a fost efectuată o încercare de resetare neautorizată, deci din butoane. Și ne cere contul vechi. Prima dată ne conectăm la wireless și mergem până la pasul unde trebuie să introducem contul sau modelul, depinde ce are telefonul. Deci ori model, ori cont. Modelul nu știm, nu funcționează, contul iar nu știm. Astăzi o să vă arăt în 7-8 minute cam maxim cum puteți să treceți de protecție pe A50. Nu știu sigur ce variante de soft are, dar o să vedem. Deci primul pas ca să putem trece, vă arăt cea mai simplă metodă care nu aveți nevoie de cartelă SIM, de calculator sau alte chestii. Mergem pe apel de urgență și sunăm la un număr de urgență. Închidem imediat ca să avem înregistrat în jurnal apelul. Acum mergem, dăm next, next, până la secțiunea wireless, dăm pe adăugare rețea și aici dăm pe setări la tastatură. Avem aici feedback și aspect tastatură, dăm pe el. Avem feedback și atingere taste. Și jos aici avem sunete și vibrații, dăm aici, dăm jos de tot și avem preluat și încheiați apeluri. Dăm pe preluat și încheiați apeluri. Și avem aici răspuns automat. Dăm activare și dăm pe el. După ce am dat pe el, avem aici mai multe opțiuni. Ca să puteți face metoda să funcționeze, aici trebuie să facem o șmecherie. Deci, când apăsăm pe unul singur, după cum vedeți se selectează, tot ceea ce trebuie să facem este să apăsăm concomitent pe două odată. Deci, oricare dintre ele să fie câte două. Exact așa. Deci în același timp apăsați cu degetul pe două dintre ele. Dacă funcționează o să vă scoată o dată afară, înapoi la acest meniu. Intrăm din nou înapoi și mai dăm încă o dată, tot așa. După ce se face Google, avem aici informații despre aplicație. Dăm pe informație despre aplicație. Ok, am intrat la setări apeluri. Când am ajuns la setări apeluri, ceea ce trebuie să facem aici, avem sus în colț acolo avem rotița de setări. Dăm pe ea. Pe urmă, mergem aici, avem blocarea numere. Dăm pe blocare numere. Și mergem aici pe recente. Deci, cum ați văzut la început, am apelat la 911 sau orice număr. A rămas în lista de apeluri în jurnal, a rămas numărul ăsta. Dăm pe el. Și avem aici sus, ne apare număr de urgență cu minus. Să-l scoatem cum ar fi de la blocare, dacă nu l-am selectat. Dăm pe el din nou. Și dăm la mesaj. Acum vedem de două sau trei variante, încercăm una dintre ele. Prima variantă ar fi asta. Deci înainte să dăm un mesaj, dați să văd dacă mai funcționează. Scriem un text și îl selectăm. Nu mai avem, deci asta nu mai funcționează cu share-ul. Dăm din nou pe mesaj, că văd că nu funcționează. Și scriem aici un text. www.youtube.com. Dăm să trimite mesajul. Și acum mai încercăm încă o variantă. Ținem apăsat pe mesaj și dăm, aici avem partajare. Nici asta mai funcționează, după cum vedeți, zice că această acțiune nu poate fi efectuată.
Bun, dacă nici asta nu vrea să funcționeze, dăm o dată pe link pe www.youtube.com și o să ne ducă direct în aplicație. După ce am ajuns aici, dăm pe cont și avem aici setări. Pe urmă avem secțiunea istoric și confidențialitate, dăm pe ea și dăm aici la termeni și condiții YouTube. Bun. De aici ne-am intrat, debifăm contribuirea, dăm accept, nu ne conectăm. Am intrat pe YouTube, pe internet. De aici mergem și scriem Google, dăm X, aici dăm OK, dăm pe Google și mergem aici și scriem NKRN. După ce am căutat de rezultatele, dăm pe primul site și aici acum avem două variante. Ori descărcăm Android 10 Google Account Manager și dăm bypass cu direct Google Account fără pe bypass, sau vă arăt o metodă mult mai simplă, vedem dacă funcționează, asta e mult mai ușoară. Intrăm la, nu v-am explicat, avem aici Direct Opening Applications, dăm pe el și dăm pe Open Settings. Ok. Dacă s-a deschis, avem tip de blocare ecran. E setat, glisare, ok. Mergem la date biometrice și securitate, dăm aici alte setări de securitate, aplicații și administrator dispozitiv. Dezactivăm, găsește-mi telefonul, dezactivăm și scriem lock service și mergem jos de tot, aici avem fixare ferestre. Îl activăm, dăm pe el și dăm utilizarea, blocarea ecranului pentru a anula fixarea de ferestre. Dăm OK și introducem aici un cod PIN. Telefonul avea model, hai să facem un cod PIN. 1, 2, 3, 4. Ok. 1, 2, 3, 4. Ok. Acum ieșim de aici. Și verificăm și o chestie. Deci la conturi nu avem niciun cont. Dacă nu funcționează metoda asta, o să vă mai arăt o metodă identică sau o altă metodă. Sunt vreo 7-8 metode, ceva de genul. Deci ieșim de tot. Acum ieșim de tot din meniu. Am pus pe pauză că am avut un client. Și revenim aici la ecranul de start. Ca să vedem dacă a funcționat, îi dăm blocare. Îl deblocăm și avem fereastră blocată. Și am pus 1, 2, 3, 4. Da? 1, 2, 3. Ok. Bun. Dăm next. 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 Următorul. Acum, în teorie, ar trebui să ne ceară, prima dată cer un model, acum ar trebui să ceară cod PIN. Și să putem da o mică. Puteți vedea și codul PIN actual. Dăm OK. Dăm omitem, nu ne trebuie cont de Google momentan, își face clientul. Deci telefonul, după cum puteți vedea, a fost deblocat. Foarte simplu, foarte ușor de făcut. Dacă v-a plăcut acest videoclip și v-a fost de ajutor, nu uitați să dați un like, să vă abonați pentru mai multe videoclipuri de genul, pentru că facem tot felul de reparații. Și dacă vreți să fiți la curent cu toate notificările, nu uitați să apăsați și pe clopoțel când vă abonați la canalul nostru. Deci telefonul, după cum vedeți, este deblocat. Vă mulțumesc de vizionare și vă doresc o zi sau o seară plăcută.